O zi ca oricare alta. Ne pierdem vremea în gară. Ordinul e ordin. Da, da. Eu cred că... Ce crezi? Cu asta, cu Bejan arestat. Aveam și noi mai multă liniște, nu? Crezi, nu crezi nimic. Asta trebuie, asta facem. Și mai terminată cu înghețata aia, că mă enervează. Scrisori de dragoste pentru voi. Jean Cote ca data trecută. Ce să mai... Asta e. Nu vă supărați, am găsit asta. Lasă-mă cu coană în pace. Măicuță, te rog, spune-mi și mie ce scrie aici. Mi s-au spart ochelarii și nu văd. Ia să văd. Cine ți-a dat asta? Am găsit-o aici. Unde ai găsit-o? Aici, pe peron. L-am văzut? Cine ești dumneata? Sunt șeful coliterii rapide. Ce-ai văzut? Manifestele, le împărțea un băiat. Așteptați, unde era? La vagonul 2, pe aici. Da alarma, să vină toată lumea. Urgent! Hai, voi treceți în vagonul 2. Unde zici că era? Era acum pe aici, dar nu-l mai văd. Nu știu unde e. Hei! Oprește! Nu-i dai drumul! Are întârziere. Îi dai drumul când spun eu. Are întârziere 3 ore. Când recuperează? Când spun eu, îi dai drumul, ai înțeles? Bine, domnule comisar. Thank you.
uite-l! Domn comisar! Domn comisar! L-am văzut! L-am văzut! Nu! Nu, dar! Ce ai să ne pui tu? Nu! Hai, dați-i drumul! Peronul, sala de așteptare, vagoanele, tu mergi cu mine, hai! Ce dorește, Tito? Am venit să vă întreb cât e ceasul. Păi tocmai aici te-ai găsit să întrebi. Peronul e plin de ceasuri. Da, dar fiecare arată o altă oră. E 6:20. Mulțumesc. Dacă vrei, poți să mai rămâi. Nu. Nu, mulțumesc. Mă duc acasă. Bună ziua. Domn șef, dă-i drumul! Gata? Andreea, bună ziua! Bună ziua! Tu ce cauți aici? Nimic, doamnă profesor, stau! Stai în gară? Da. Îmi place să privesc trenurile. Unele vin, altele pleacă. Și văd oameni pe care cred că n-am să mai văd niciodată. Așteptați pe cineva? Nu. Și mie îmi place să văd cum vin și pleacă trenurile. Ce te uiți, băi? Ce te uiți? Circulă, domne, circulă, băi, soldat! Ce stai? Umblă! Hai, dai drumul! Da, ce-i cu poliția asta în gara? Nu știu. Cineva împarte niște hârtiuțe și poliția se agită. Să rămână, doamnă. La revedere, Andreea. Tu? E cu mine. Să rămâne. Ce faceți? Bună ziua, domnule comisar. Domnișoară profesoară. Predați istoria la gara? Întrebarea e tendențioasă. Dar am să vă răspund. Istorie se poate face peste tot. Vă gândiți la manifeste? Manifeste? Ce fel de manifest? Domnule comisar! Vorbeam și eu așa. Dar chiar ce căutați aici în gară? Veniți să priviți cum vin și cum pleacă trenurile? Mai ales cum vin. Aștept un inspector de la București și... sper că m-am justificat suficient. Da, mulțumesc. Bună ziua!
Domnule comisar, ăsta a vrut să o întindă. Se trăiți. De ce plece Chime? Băi, când am văzut că e vorba de politică, ce mi-am zis? Aici nu-i de mine. Și... și geamantanul? Lasă-l, probabil e gol. Nu-i cunoști metoda. Pune geamantanul gol lângă unul plin și când pleacă din greșeală, pleacă cu el plin. Deschide-l. Ha, am ghicit. Ai avut noroc că n-ai apucat încă să lucrezi. Sergio! Trăiți, mersi. La voastră mai așteptați un tren? Cine știe, poate mai vine unul. Pot să aștept și eu cu dumneavoastră? Nu, tu du-te acasă. Hai, la revedere. Ce-i, mă? Ai spus ceva? Nu. Încă n-am spus nimic. Te aduce. Să trăiți? Lasă asta. Ce vrei? Poftim, domnule comisar șef. De unde e asta? Tot orașul e plin. Ce înseamnă tot orașul? Ce-am spus? Tot orașul. Asta a fost găsită pe malul Mureșului, dar mi s-a spus că au fost găsite și la fabrica de vagoane și la gară, peste tot. Da. Sunt tipărite de multiplicatorul pe care îl căutăm. Pentru orice eventualitate, du-l la laborator. Am înțeles. Ce s-a întâmplat, domnule, aici? Cineva a aruncat, domnule, mai fete, cum este în fața poliției. Hai, circulați, nu stați pe loc. Mergeți, pleceți înainte. Ce vă uitați? Ce aveți de mult aici? Pleceți mai departe. Vă rog. Locuiți pe strada Matei Basarab? Dumneavoastră sunteți. Bună ziua. Vă așteptam de mult. Eram îngrijorată că ați întârziat. Haideți să mergem. Unde ai fost până la ora asta? Păi, parcă tu nu știi unde am fost, nu? M-am temut foarte mult pentru tine. De ce? Cum de ce? În gară s-a dat alarmă. Toți polițiștii au urcat în trenul în care ai fost și tu. A, păi când ei urcau, eu tocmai coboram. Am luat-o pe sub vagoane, am ocolit clădirea gării și am ieșit tocmai la poștă. Păi n-aveam cum să te anunț. Da. Și mai departe? După aia am luat-o pe lângă Mureșel, spre fabrica de vagoane. Mai aveam niște manifeste însă. Și ce ai făcut cu ele? Pe unele le-am aruncat peste gardul fabricii. Și apoi m-am dus în centrul orașului. Și am aruncat câteva chiar în fața poliției. Mă, viteazule! Domnule comisar șef, permite să raportez. Spune. Primele manifeste au fost găsite la ora 5 fix pe malul Mureșului, în dreptul cazinoului. Și? Echipa pe care am trimis-o la fața locului să cerceteze a constatat că difuzarea nu fusese masivă. Chiar au recuperat câteva manifeste, domnule comisar șef. Ai vreun indiciu? Nu, niciun indiciu. Niciun indiciu, dar să vedeți ce interesant. După jumătate de oră numai, a început acțiunea de la gară. Sala de așteptare, peroanele pline. Câți oameni crezi că au participat la acțiunea asta? Nu pot să spun exact, domnule comisar șef, dar judecând după numărul locurilor de difuzare, gară, fabrica de vagoane, malul Mureșului, centrul orașului, s-a tot fi fost vreo 4 sau 5 oameni, dar cu experiență, domnule comisar șef. De ce crezi asta? Păi au schimbat ora de difuzare a manifestelor, până acum lucrau noaptea. Ei bine, acum așa au ales cea mai aglomerată oră din gară. Când un tren pleca spre Timișoara, acceleratul spre București, trenurile noastre... Teșule, mă duc la gară!
Până mă întorc, faci un raport înscris. Hai, am înțeles, să trăiți, domnule comisar șef. Să trăiți, domnule comisar șef. Mă onorează vizita dumneavoastră. Mai bine nu te onora. Ce se întâmplă aici? Necazuri. Oamenii dumneavoastră, în orice caz, continuă cercetările. Tot ce pot să vă spun este că doi oameni l-au văzut pe unul dintre distribuitori. Cine să aia? Badea, dirigintele coletăriei rapide, și Fodor, de la Crucea Roșie. Da, sunt aici. Îi aduc imediat. Poftiți. Să trăiți, domn comisar șef. Cum arăta ăla care a împărțit manifestele, mă? Era un băiat negricios așa și cu fața lunguiață. Un copil? Chiar copil? Copil, copil. Da, l-am văzut eu când s-a urcat în personalul de București de la linia a doua, domnule comisar. Da, și tot el, eu l-am văzut de pe fereastră că își făcea semne cu unul de pe peron. Cu cine? Nu știm. Înseamnă că a fost un călător. Da. Da. Poate n-ar fi rău să întrebăm și casărița de la ghișeul de bilete. Da, o aduc imediat. Și chiar l-ați văzut voi împărțind manifeste? Da, da, da. Când fugea spre vagon, arunca manifeste pe peron și le strângea niște soldați. Și n-ați intervenit? Eu am vrut, da, ce să fac? Era mare vânzoleală pe peron și oamenii dumneavoastră fugeau, ba la stânga, ba la dreapta. Șt, gura! Am adus-o. Plecați. Trăiți. Trăiți. Mm-hmm. Dumneata, ai vândut bilet la un copil? Nu, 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 nu așa. Întrebarea este dacă ai vândut bilete cu reducere pentru copii. Da. Da, două. Două, mi-amintesc perfect. Primul a cumpărat un domn în vârstă. Mi-aduc aminte pentru că m-aș întrebat până la ce vârstă se dau bilete cu reducere. Am văzut copilul pe care îl ținea în brațe și nu cred că avea mai mult de 4 sau 5 ani. Și al doilea bilet? L-a luat chiar un copil. L-aveam tăiat rămas de la domnul în vârstă. Cum arăta copilul? Nu știu, avea fața subtă și purta o bască și... cred că avea 14 sau 15 ani. Da, el susținea că are 9. N-am vrut să mă cert cu el pentru că era lume multă, era înghesuială și... Mi-am zis că o să verifice conductorul vârstă, așa că... Biletul era până la București? Da. Da, până la București. Bine, bine, bine. Bună ziua. Bună ziua. Da? Ofițerul de serviciu. Am înțeles. Ordonați. Raportul? Se bate la mașină. Rezultate ceva? Nimic, domnule comisar șef. În curând o să găsesc manifeste și pe biroul meu. Măteșule, tu știi ce rost a avut acțiunea asta cu manifestele? Propagandă comunistă. Mai mult chiar. Scoaterea de sub acuzația lui Bejan. Fiind în închisoare, n-a putut tipări manifestele, nu? Da. E posibil ca și cele dinaintea lui să fie tipărite de altcineva, nu de el. Da. Comuniștii lucrează mai organizat ca noi. Să vină Bejan. Am înțeles. Hai. Unde mergem? La domnul Dohotaru. Anchetă? Nu știu. Măcar pe unul să fi prins și aveam pe toți! Imbecilule! Să trăiți! Cred că ți se înfundă. Nu trebuie să-ți explic care este interesul tău, o știi mai bine ca noi. Predă odată multiplicatorul ăla și ești liber.
Dacă aș fi avut vreo legătură cu multiplicatorul, eram de mult judecat, domnule comisar șef. Dar n-am avut. Dacă aș fi știut cine se folosește de el, v-aș fi spus. Dar nu știu. Bejane, tot orașul e plin de manifeste. Asta e o dovadă în plus că n-am nicio legătură cu cel pe care îl căutați dumneavoastră. Nu! E o dovadă în plus că ai complici. Nu am complici. Nu am de ce să am complici. Bine. Atunci o să te anchetezi în continuare, Beraru. El are alte argumente. De ce nu vrei să mă credeți? Vă pierdeți timpul de pomană. Ăsta e ultimul tău cuvânt? Da. Ia-l dai și adu pe Beraru. Am înțeles. Dă-i drumul. Anunțați-l pe domnul comisar Beraru. Îl caută șeful. Hai. Alo? Domnul comisar Beraru. Vă caută șeful. Mm-hmm. Da, normal. Cât? Da, o să fac tot posibilul. Bine, mai vezi cum mai vorbim. Te sun eu. Te duci la Bejan. Mâine, domn comisar șef. Azi nu mă mai țin în mijloc. De la 7 culeg manifeste din fabrica de vagoane, că imbecilii aruncau manifestele printre fiarele vechi. Sunt acolo piese de la 2-10 tone. Le mișc cu bacalaua. Și astăzi aș vrea să mă internez și eu în spital. Am spus, te duci la Bejan? Dar nu pot să-l bat, domn comisar șef. Nu pot să mișc mâna. Și până dorm pe mine. Eu ieri, din 24 de ore am stat în picioare. Știți, azi trebuia să am zi liberă. N-am avut din cauza manifestelor. Comuniștii ăștia nu mai țin cont de nimic. Dumneavoastră știți că eu n-am mai dormit 8 ori în șir de nu mai țin minte. Mă, tu iar ai băut. Lasă-mă să termin. Am spus, te duci la Bejan și îi spui că e liber. Cum? Păi nu mai avem niciun motiv să-l ținem aici. Dar bagă de seamă. Nu-l scapi o clipă din ochi. Notez cu cine se întâlnește. Cu cine are relații. Bejan e drumul care duce la țintă. Dacă intră în cârcium, intri după el. Lasă că asta nu ți-e greu. Dar pe mine mă cunoaște, domn comisar. N-are importanță. Cum să... Du-te și fă actele de eliberare. Păi eu... Mâine, domn comisar, și... Vreau să dorm și o noapte, măcar una singură. Să trăiți, mâine. Tu de ce nu te duci să te culci? L-aștept pe tăticu. El poate să mai întârzie. Cine știe. Poate l-au oprit nemții la depou. Ce dacă? L-aștept. Mamico, tu de ce nu te duci să te culci? Pentru că ne trebuiesc bani. Păi tata nu câștigă. Puțin. Dar și tu câștigi. Și mai puțin. Hai, lasă. Du-te la culcare. Mano, am o foame de lup. Și aș bea și ceva. Mai avem? Cred că mai e. Andrei, du-te și vezi în dulap. Așa e la noi. N-avem untură, dar avem vin. Dar ce s-a întâmplat de ți s-a făcut așa sete? Ai câștigat la loterie? Dacă aș fi câștigat la loterie... Noroc. Hai, noroc. Aș fi venit cu birja. Ah, tu știi de ce nu câștig eu niciodată la loterie? Nu știu. Nu? Nu. Pentru că nu joc niciodată.
Bine că nu te-ai culcat. Te felicit. Ai făcut treabă bună. Adu-mi și mie salea. Hai, ia. Ce treabă? Ce treabă a făcut? Am făcut nicio treabă, a umblat după masa toată brambura. Adineaur s-a întors acasă. Ție, cum îți merge la fabrică? Cum să meargă? Prost. Înghit în fiecare zi un kilogram de scame. Cred că plămânii mei sunt mai albi decât zăpada. Ma, ce mai face soarta, Angelina? După ce strâng, mă duc să văd. Le strânge, Andreea, poți să te duci. Hmm? Tu nu dormi? Nu, tată. Cum a fost? Ca pe roate. Întâi am fost în piața de vechituri, iar după aceea m-am dus la Valan. Bravo, fetița. Și... Știi că Valan s-a trecut pe sine. A făcut minuni. Nu știu de unde a adunat atâția oameni, dar a făcut o distribuire de pomină. Cred că a procedat altfel decât până acum. În drum spre casă am trecut prin centru. Toată lumea vorbește numai despre manifeste. Prefectura a ordonat razii, iar comandamentul orașului a împânzit străzile cu patrule militare să nu se repete figura la noapte. Dar mai grozav a fost la gara. Acolo mișu un agent ca muștele. Să vedeți ce mi s-a întâmplat aseară la gara. Am dus cu mama să așteptăm pe bunica de la Ilia. Am intrat pe peron și s-au repezit doi polițiști la mine și au îmbrâncit-o pe mama. Pe bine, barbule, dacă... Mă termină, mă. Ăsta-i, zice unul dintre polițiști. Și m-au trăit în biroul șefului de gar. Acolo m-au pus să stau lipit de un zid până vine unul de la coletăria rapidă să mă recunoască. De ce să mă recunoască, am întrebat eu. Și un polițist m-a pognit, domn. Mi-a dat două palme, dar am văzut stele verzi. Ce să mai spun? Pe urmă a venit ăla de la coletăria rapidă. S-a uitat la mine, s-a uitat și-a dat din cap. Nu-i ăsta. Căutau pe unul care nu știu ce făcuse la gar. Să știi că și tata, când s-a întors de la servici, mi-a spus că tot orașul era întors pe dos. Și când vrei să repetăm figură? Nu știu. Trebuie să mi se spună. Păi și cine-ți spune? Nu-l cunosc. Îmi transmite prin cineva și asta e tot. Te rog să nu vorbești nimănui despre asta. Te mai îndoiești? Nu, Petre. Îmi place când îmi spui pe nume. De ce? Nimeni nu spune ca tine, pe nume. Până și mama spune Guriță. Bună ziua! Bună ziua! Aveți canapele gata făcute? Da, avem ceva. Poți să vorbești liniștit, sunt singur. S-a hotărât. Astăzi, după amiază, la 6, la Nicoară. Dar tu unde te gătești? Măi, femeie, dar tu nu mai ai memorie deloc. Ți-am mai spus de două ori până acum. E ziua lui Nicoară. Dar luna trecută n-ai fost tot la ziua lui? Acum e ziua lui de naștere. Da, să nu întârzi mult. Nu, nu. Păi mâine dimineață trebuie să mă duc cu o Nicoară la depou, nu? Da, un șpriț, două, tot am să beau eu. Ce te uiți așa? Dacă ai ști ce frumos ești când ești îmbrăcat. Eu sunt frumos și în salopetă. De-aia m-ai și luat, nu? La revedere.
Am întârziat? Nu, du-te sus. Uite. Salut. Salut. Vă rog. Vă rog. Să treci, Nicolae. Boghiurile călite de noi nu pot funcționa mai mult de 4-5 ore. Aha. La solicitare maximă, chiar mai puțin. Asta înseamnă că garniturile germane nu pot ajunge până la frontieră. Minunat ar fi să nu plece deloc. Ne-ar aresta a doua zi. Poate faceți voi ceva cu locomotivele. Fii fără grijă, aranjăm noi. Sunteți fochistul Nicoară de la depou? Da, da, da. Aș vrea să stăm puțin de vorbă. Hai, du-te, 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 du-te. Bine. Vă rog. Vă rog. Pe aici, vă rog. Intrați. E cineva dincolo? Nu, nu-i nimeni. Cu cine am onoarea? Mă numesc Caranfil. Ah, domnul colonel. Da. Îmi pare bine, domnule colonel. Nu vreți să mergem sus, avem un... Nu, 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 și așa am riscat venind la dumneavoastră, dar trebuia să vă comunic ceva foarte important. Vă ascult. Bejan va fi eliberat azi. Dar cum explică poliția eliberarea lui Bejan? Tipărirea și difuzarea manifestelor în lipsa lui a dus la căderea capului de acuzare. Înțeleg. De fapt, trebuiau să le libereze încă de ieri, dar din cauza unor formalități s-a întârziat. Uh-huh. Eu cred însă că Dohotaru așteaptă confirmarea Bucureștiului. Da. Asta a fost misiunea mea. Vă rog să mă iertați. Domnule colonel, o secundă. Vreți să-mi spuneți și mie de unde știți adresa mea? Mi-a dat-o cineva de la București. Mm-hmm. Mi-a făcut plăcere. Domnule colonel, vă rog. Poftiți. La revedere. La revedere. Cine a fost? Alba Iulia a adus vestea că tovarășul Bejan va fi eliberat. Cum asta? Din cauza manifestelor. Fiind arestat, nu putea nici difuza, nici tipări. Capul de acuzare a căzut. Deci o să le libereze. Te felicit, Varlam. Pe mine de ce? Nu mai face pe modest. Tovarășe Varlam, eu am fost la gara. Pe cuvântul meu, dacă vă înțeleg. Știi ce sarcină ai avut. Te rog să iei cuvântul. Păi am avut sarcina să reactivez celula de la abator. Truica a fost mobilizat, Dănil a primit sarcina să bată satele din jur. Da. Vorbește-ne despre manifeste. Nu știu nimic despre manifeste. Am fost anunțat că o să vină cineva cu o perniță maramureșeană. N-am primit-o. Cum n-ai primit-o? Ți-a adus o fetiță. N-am primit nimic. Nu mi-a adus nimeni nimic. Și dumneata ai fost la gară? Am ajuns după distribuire. Poliția era peste tot. Asta înseamnă că... Nu te-ai întâlnit cu delegatul de la București? Ba da, mi-a spus că vrea să stea de vorbă neapărat cu Bejan. Nu ai spus că e arestat? Acum înțeleg că se poate. O să fie greu. Un timp tovarășul Bejan va fi pus sub observație. Și cine a distribuit manifestele? Probabil că cei de la fabrica de vagoane. O să aflăm noi. Ia stați. Pe fata dumitale am văzut-o la gară.
Chiar am supravegheat-o, aș putea spune. Era cu Pernița? Nu, dar părea că știe ce s-a întâmplat acolo. Eu am ajuns când se terminase aproape tot. Ea e fetița de care vorbeați? Asta am discutat și cu Nicoara și l-am informat și pe tovarășul Savu. Andrei avea o sarcină intermediară atât. Am să lămuresc eu și povestea asta. Neapărat. Fata a dovedit multă seriozitate în acțiunea de transferare a tiparniței. Le-a făcut un mare serviciu. Dar învață să nu mai procedeze numai după capul ei. N-are nici experiență și ne poate cauza neplăceri mari. Să ne informezi ce s-a întâmplat, cum a ajuns ea la gară și de ce n-a transmis pernița tovarășului Varlam. Bine. Să știți că Andreea e o fată foarte bună, are aptitudini. Deci, ne-am înțeles. Să vedem cum organizăm întâlnirea tovarășului Bejan cu tovarășul de la centru. Ser mâna? Să treci. Ce ai Un caiet. Ce scriu eu? Secretele mele. Da, bine. De unde mama? La Tușa Angelina. Nu se simte bine. Mama a spus că nu o să o mai ducă. Ma, Andreea. Poftim. Ia spune, de ce m-am mințit pe mine? Eu? Cu ce te-am mințit, tată? Cu manifestele. N-am mințit. M-ai rugat să-ți spun ce am făcut. Îți repet cuvânt cu cuvânt. Am fost în piața de vechituri, iar pe urmă m-am dus la Varlam. Ai spus un bravo și m-ai întrerupt. Alte întrebări nu mi-ai mai pus. Tot ce am spus a fost adevărat, tată. Bine, Andreea. Uite, fiindcă ești o fată deșteaptă, mă rog, așa cred eu. Ia să lămurim noi ce e adevărul. Dacă eu te trimit la cineva cu o pâine și tu îmi spui că ai fost la el, dar nu ai dat pâine, înseamnă că ai mințit. Deși ai fost la el, dar asta e o jumătate de adevăr care egal totdeauna cu o minciună. Ai înțeles? Da, tată. De ce nu i-ai dus manifestele lui Varlam? Nu l-am găsit acasă. Am așteptat și am așteptat și dacă am văzut că nu vine... Să nu-mi spui că tu ai distribuit manifestele. Nu pot să spun ceea ce n-am făcut. Am dirijat doar distribuirea lor. Ce ai făcut? Ai dirijat? Pe cine? Pe un băiat, pe Guriță. Tu ești nebună? Știi ce putea să se întâmple? Să fiu arestată. Cum și spui așa de simplu? Dacă vrei, pot să spun și cu înflorituri. Dacă n-ai fi fata mea, aș fi foarte mândru de tine. Și fiindcă sunt, nu ești? Nu mă tem pentru tine. Nu mai e loc de mândrie. Ce spuneai, că e rău tu și Angelina? Da. Mama ar fi bucuroasă dacă te-ai duce și tu pe acolo. Bine, bine. Hai că mă duc. Și cât erau acolo? Patru. Și pentru patru ați... Dați-i drumul la raport. Ce-i asta? Bejan. Bine, să semneze. Da. Semnează. Sper, domnule Bejan, că nu o să ne mai vedem niciodată pe aici. Și eu sper, domnule Beraru. O să țin minte săptămânile petrecute în compania dumneavoastră. Mă ameniți? N-am niciun motiv, ați făcut datoria. Nu aveți de unde să știți că sunt nevinovat. Să știi că eu nici acum nu te consider nevinovat. Îmi pare rău numai că
n-am reușit să adun probe concrete. Până la urmă să sper că voi reuși. Păi nu ești, domnule Bejan, că de acum încolo vom fi cu ochii pe dumneata. De asta sunt convins. Și până să fiu arestat am avut codiță. Fii atent cum vorbești. V-am vorbit respectos. Ești liber. Poți să pleci. Domn șef, dosarul lui Bejan, vă rog. Du-te acasă. A fost bun? Grozav.